Pentru cei care vor să desfacă bancheta, arăt că e eliberat acest locaș. Aici avem ova și el e prins de ăsta, aici. Cum eliberezi? Bagi șurubelița aici, locașul ăsta, și trebuie să împingi sub el, e lamela aceasta. Și împingi de ea, împingi de lamelă și tragi în sus de banchetă. Atât, simplu. Deci îl pui, bagi așa, dai așa sus, simți, și împingi de ea. Și tragi în sus de banchetă și iese. Și când pui la loc, intră fără probleme. Nu se rupe nimic, pur și simplu doar așa se eliberează. Împingi ăsta, iese și când pui la loc îl bagi pur și simplu. Și ca să o pui la loc, am pus întâi centurile așa, singur e mai greu, ca să pot să le trag, le-am conectat. Și o să încerc acum cu o mână, sper să-mi iasă. Așa. Și vin acum cu ea aici, dar acolo nu mi-a intrat rost. Așa. Aici a intrat, gata, nu mai iese. Și s-o bag și în partea cealaltă. Gata. Și am tras de centură. Gata. Asta trag, așa. Și gata.